dimineața, a 5-a zi în care astăzi plecăm în ultimii 300 de kilometri. Băieții sunt pregătiți și eu de asemenea. Aici am stat azi noapte. Tot sperăm că astăzi va fi totul ok, fără prea multe incidente și să nu mai mă pierd pe drum prin șanțuri și alte prostii. Da, se dă drumul. Băieții mi-au întins lanțul aseară și acum am alt feeling pe motor. Ghidul ne-a oprit să ne arate niște morminte acolo sus pe deal, în vârf. Today. Yeah, they too. Yeah, great. Most of our community. They are all from here. Yeah, all But for in that. one place. For that. And another, I think, another place there is a lot also. Let's call it Wadi al-Ain Grave. And which people are buried there? No people. Before it's from Bronze Age. This from Bronze Age. Ah, yeah, okay. Maybe it's not graves. People just adjust. What is this? It's long time back. Da, facem research acasă că n-am înțeles cine e acolo. Este aici o cultură foarte deosebită. Dar toate au sens. Pe aici curge apa. Ba da. Acum am intrat pe off-road, având în vedere că nu am suficient card pe GoPro. Mai am doar 4 ore de filmat spațiu, așa că voi filma cu Insta. Mergem acum către Răstac. Va fi o zonă foarte mare de off-road. Eu tot încerc să arăt cât mai multe imagini de pe aici despre Oman, pentru că Oman este o zonă necunoscută, cel puțin europenilor. Din câte am înțeles, aici vin mulți italieni, deci ei cunosc zona. Americani vin și ei pe aici, britanici la fel vin. Aș spune că suntem în Răstac. Am făcut o porțiune de drum off-road, dar mai avem. Și acum intrăm din nou într-o porțiune de off-road. Ce ne mai îmbrăcuim noi? Vom avea
20 de km de off-road. Sunt curios cum va fi acești 20 de km. Da, după 4 zile și jumătate, astăzi e a 5-a zi, mai avem jumătate de zi de făcut. Pot să spun că pentru un rider care nu a avut mare experiență pe off-road, m-am descurcat ok. Nu formidabil, dar ok. A fost destul de variat ca dificultate. Drumuri ca acestea și drumuri mai periculoase, cu multe înclinări și coborâri. Am trecut și apă, câteva râulețe. Băieții au fost foarte încântați și s-au bucurat și ei foarte mult de aceste drumuri. Ghizii care au fost cu noi și-au dat toată puterea pentru a ne satisface dorința de off-road. Au căutat cazări pentru noi. Am stat la port doar 2 nopți, în care eu mă așteptam să facem mai mult de 2 nopți la port. Dar să știi că pe acest praf este foarte ideal să stai din când în când și la niște cazări mai ok, unde poți să faci un duș, chiar dacă dușul este vai de el. Dar am avut apă și asta este important. Mâncarea a fost la fel de destul de bună și a dat tot timpul interesul să avem o mâncare ok. Dacă v-a plăcut ce am făcut până acum, să nu uitați să dați un like, un subscribe, un share. Cele obișnuite, cele tainice și sfinte ale YouTube-ului, ca să împărțim și noi cu alții aventurile noastre. Noi mai avem de mers, așa că nu se termină episodul aici. În această formulă am fost 3 români, un iranian și un omanez. În față îl avem pe omanez, după aceea Bandit și Estin, eu, Motor Capture și spate Amir. Bye! Aceasta a fost gașca nebună pentru 5 zile în care am vorbit, am povestit, am împărțit povești, mai mult ei, că eu, experiența mea este minimă, dar așa mă ridic și eu în primele zile când am zis că nu voi trece de primele 2 zile. Uite că acum am ajuns în a 5-a zi și chiar mă bucur că toată lumea a ajuns ok. Te ridici în picioare, începi să controlezi motorul altfel și totul devine mai tehnic, mai viu. Cu ghidul în față, îți dai seama imediat că nu mai e loc de relaxare. După câteva minute ieșim din nou pe asfalt. Curbă dreapta, curbă stânga, de parcă intrăm pe un drum rapid. Mă uit în spate, apoi în față, exact acolo se rupe momentul. Omanul, exact cum ți-l imaginezi, munți stâncoși și goi, fără nimic în plus, doar drum
și liniște. Și în spate apar băieții. Se apropie încet, fiecare în stilul lui, dar toți pe același traseu. Bandit vine lângă mine. Face un semn, nici nu contează ce. Contează că suntem acolo. Salut un localnic pe drum și pentru o secundă totul pare liniștit. Și exact atunci, Justin cade. Îl văd în oglindă, frânez, dar spatele alunecă. Pentru o fracțiune de secundă eram aproape lângă el. Reușesc să redresez, dar momentul rămâne. În momentele astea nu mai contează filmarea sau traseul. Contează doar oamenii de lângă tine. După asta vine apa. Pare simplu, dar pietrele sunt alunecoase și îți dau imediat lecția. Grupul se adună, ghidul verifică dacă totul e ok. Și cumva lucrurile se liniștesc. În toată agitația asta se întâmplă lucruri pe care nu le observi pe moment și uneori vezi ceva fără să-ți dai seama. Încerc din nou trecerea, ajung aproape și exact acolo, spatele pleacă. Se râde, se comentează și fix asta face totul real. Rafa, yes. Who fell down has to go again. Yeah. Now, Urc pe motor și plecăm mai departe. Dar ceva nu se simte ok. Mă uit la receiver, nimic. Verific stânga-dreapta. Nu e. Atât de atent să nu pierd nimic, totuși dar nu te oprești pentru asta. Ajungem pe autostradă și dintr-o dată totul devine relax. Bandit lângă mine, nici că e în vacanță totală. Pentru câteva secunde uit și de microfon și așa se termină ziua, cu motoarele oprite, cu oboseală și cu lucruri pierdute pe drum. Dar cu experiențe pe care nu le pierzi niciodată. Și crede-mă, asta nici măcar nu a fost cea mai nebună zi.